Și Ce faci? și salutare numele meu să să facă un videoclip. Filmează și el deodată cu mine. Din... Da, cum ai zis și el. Mine. Așa, cum am zis și eu. Să filmez cu Fix deodată cu mine. Da, ce? Bun, deci nu știu cine să joace. O să punem pe el, că e bun. Ignorați-l. Și să punem pe Sasser, este foarte, foarte bun. Portarul ăla. Bună, nu e echipă bună. Nu trebuie niciodată să scoți. Și să intrăm. Nu are echipă bună. Deci, Și care Barcelona și n-are pe nimeni niciunul din Barcelona, dar eu măcar, wow, am Real Madrid. Da, am doar unul, e mai bine decât niciunul, ia. Eu când vreau să pasez la pleacă. Bun, așa. Nu mai bine, prieteni. O să începem acest meci cu jocul acesta. Bă! Na, intrăm și noi. Așa. Da, din prima dată. Bine, nu ne... Uai, Lucas în poartă, nu știu ce l-a pus, că s-a jucat și... Bate. Două cum e aici. Ne încălzim, bă, mersi. Nu, cum e posibil? Și o să... Bă, dar dacă nu e să ajute pe bietul omuleț. Ce vrea să facă? Ia uite la ăla ce fain nu pasează. Da, dar nimeni nu prea trece de Ronaldinho. Nu, dacă nu pasează, eu iau. Hai, nu e nimeni acolo când dai pas. Aia, sunt în care... Oh! De ce ești așa de rău cu mine? Nu pot să cred, deja 42 și nu e niciun gol, nimic. Uai, ce gol era să fie asta? Mi-am convins mai dacă facem penalti. Sau egal. Nu-mi convine altceva. Să plecăm. Bă, Cotro! Să batem penalti, să fie egal, sau să batem. Nici nu mai are, nu mai Mie altceva nu-mi convine. Gata. Hamilton nu se bun. Scuzați-mi pentru că Scuzați-mi, a venit ca râgui. Hai, tu ești singurul nostru. Ronaldo, ia-o. Mersi. Când odată a și picat. Oh, bă, este prietenul meu de apăsam pe el. Mulțumesc pentru penalti și fiți atenți, se dă un gol de-a lui Ronaldo. Cine e liber? Da? Doamna. Nu, aperi. Wow! El Ronaldo, singurul. bravo! Liber? Și eu să... Uai, cum a putut rata? Ghii, Armando! Frumos gol al lui Ronaldo. Ronaldo și cu portarul. De fapt, ba nu. Ei nu prea fac după schemele lor din televizor de la fotbal. Știu că doar o dată, când a dat acum câteva meciuri, a dat un gol și a făcut ții. Dar nu prea face. De exemplu, Sanchez sare peste cap. Pune mâinile jos și sare. Știți? Cred că știți la ce mă refeream. Pune mâinile jos, sărâncă pe față și pam. Bă, da, gata. Uite, Codro! Haide, ia-l. Ronaldo. Fiți atenți ce fuge Ronaldo. Golul lui. Hai cu bă! Trebuie să dau pase, era să dau... Am dat multe goluri cu băul. Sanchez era capitan odată. Odată era la mine capitan. De mai multe ori, de fapt. Golul meu. Gol! Aș vrea să ține egalitate. Puține de la față. Am crezut că ratez, dar n-am ratat. Juca și cu portarul, hop! Cum se aplaudă, fiți atenți și faza. Fain am făcut. Să o dăm afară până să termin meciul. I-am dat una direct în față și... ușurel! Bă, eu dau afară până să termin meciul, că e egal. He! Că e 0-0. Haide, ia eu.
Haide, Cum nu haide. se dea gol? Bă, dar cum mă ia la mustață? Juca și comentarul. Am bătut. Locul trenului. Juca și Nu pentru cupă. nici la mine nu. Odată am făcut. Dar să câștig! Că Și am luat-o. să câștig! Că ți 1-0! Tine mi pași? Nu. Da, suntem aici cu... A venit mama. Ce are mama? Nu putem că filmăm. Da. Bună, și asta e premiera. Indra Clark. Rossi. Hai. Asta. Vor să fii mereu înainte. Portarul stă și îl capătul. Cine se interesează asta? Îl bag pe ăsta. Bun. Hai. Era să de bun. Și da, nu o să filmăm mai mult de 15 minute pentru că am încercat acum să pun un video care nu m-a reușit. Avea 17 minute și nu știu ce m-a zis că l-a respins și nu mai știu ce. Mi l-a respins că trebuie să fie minim de 15 Maxim. Da, maxim 15 minute. Și nu a mers. Și acum am zis, na, dacă tot nu merge, să las așa. Să nu mai vad nimic abonații mei. Adică care numai chiar unul. Deci mie îmi place să fac YouTube. Că de asta m-am apucat de el. Nu pentru bani. Nu cred că bine bani. De ce Bă, m-am întors cu oameni, mingea? am dat pauză fiindcă vreau să vă spun ceva. Scrieți în comentarii care crezi că primești bani de pe YouTube. Pe mine o să vedeți după aia. O să văd care sunt mai multe și o să decid care a greșit și care nu. Bine? Primul din liste care dacă a greșit sau da. Răspunsul meu este sigurat. O să primești. Că în prietena noastră când s-a filmat Ba, nu prietenul primești. Denis, s-a bătut cu o fată. Eu o cheamă pe Facebook Maria Mârâi. S-a bătut și a primit vreo 50 de lei, cred că prin poștă. Ronaldo, ăla era golul tău! Care era mulți. Bine, poți să mai... Nu mai... Vizionar și a primit bani. Hai să începem. Cum trece asta? Uite. Ronaldo, ce fain! Nu mă trece. Hop! Lucas, Dar nu înțeleg de ce se... După ce o ia, se mai și aruncă, că doar toți era la distanță. Lucas, portarul. Oh, negru ăla. N-am unde, iară joc în a. Ronaldo, cred că e golul tău. Ah, nu se poate, Ronaldo. Acel meci, ați văzut clar că am bătut de la 0. Bă, Bun. nu se poate. Uite, n-astea numai pentru bani. Fiți atenți ce fac. Minus Nu-i 3. frumos. Nu-i frumos. Am mers pe deasupra lui. Nu cred că prea am șanse să dau gol. 103, da? Ăla e Ronaldo. Da, Ronaldo. De fapt, nu-i vina lui Ronaldo. Cred că după meciul ăsta o să închid videoul. Haide, Ronaldo. Nu vreau după ce închid video să văd aici 0-0, da? De fapt nu cred, dacă ar fi bine să batem și penalti. Bă, Bun, nu. cu voi a fost Arman și cu voi vă lasă, deci ne vedem în alt videoclip. Vă rog să dați un like și să vă urmați la canalul meu și să distruiți acest Facebook, să distruiți acest pe Facebook și să mă căutați pe Facebook. Băi, Armand, am o poză cu Lionel Messi. Intrați acolo, scrie B-O-Y, despărțit Armando cu amare. Bine, nu cred că le prea pasă. Puteți să dați cerere, cum a zis și el. Și eu Nu poate să vă cred. accept. Să vă Fiți asigurați să vă atenți accept. ce La fază revedere! de gol.